Salutare! Vreau să vă prezint un nou sistem sau o alternativă la cazanul pe lemne, sobă cu serpentină. Am ales varianta aceasta deoarece știu că este mult mai economic decât un cazan pe lemne, consumă mai puține lemne. Așa că am decis să merg pe varianta asta și zic eu până acum că nu îmi pare rău. Deci este un sistem foarte, foarte simplu, cu o singură pompă, sub presiune, tur-retur, și mai am o țeavă care nu e conectată. Asta ar veni pentru apă menajeră. De la un bazin de apă caldă să-l pun sus pe casă, vara asta. Avem o singură pompă pe retur. Și aici, la tur, la ieșire, un barometru cu temperatură, aerisitor, două supape de presiune. Avem bazinul de expansiune, 25 de litri, senzorul de temperatură care pornește pompa. Este o pompă din Dedeman, a 700 și ceva de lei, dar ca siguranță o baterie cu UPS. Presupun că ține cam 5 ore dacă se ia curentul. Deci aici avem 4 țevi, pentru că am distribuitor la parter și la etaj, casă de 200 de metri pătrați, cu 12 metri de calorifer aproximativ, plus 2 serpentină la boiler și un prosopar. Temperatura e constantă, cam între 30 și 50 de grade, maxim 50 de grade. Dar rar ajunge la 50, de obicei este cam la 40 când e focul făcut. Așa, și aici am deschis poarta să vedeți cum ar fi înăuntru. Deci ar fi 80 de centimetri adâncime, 25 sau 30 pe 30. Așa, deci are țevi sus, jos, laterale, plus încă aici ar mai veni 2 rânduri de serpentină. Dar nu e tare mult țeavă. Așa, jos am cenușarul. Am mai scos cenușa de 2-3 săptămâni. Cred că e plin acum. Aproape plin. Da, deci am pus porțile astea de la o centrală. Centrală pe lemne. Am tăiat porțile și le-am montat pur și simplu în această invenție, cum zic unii. Invenție, dar funcționează, dă randament. Consumul de lemne este 50% mai mare decât o sobă normală pe care o are toată lumea într-o cameră. Da, deci foarte simplu, un horn de cărămidă, nu e nimic deosebit. Avem doar la pompă 2 robineți, unul aici, unul acolo, senzor Y pentru impurități și câteva nipluri. Cam asta e. Robinet pe tur. În capul țevii de retur avem un robinet de umplere. Și cam asta e treaba. UPS-ul își face treaba. De vreo 3 luni de zile stă în priză
mereu menține voltajul la 234 de volți. Ajută și la fluctuațiile de voltaj. Soba este făcută din șamot, aproximativ 500 de bucăți. Nu mai țin minte câte bucăți am luat. Am luat în 2 turi. La pisică îi place sus pe sobă, că e cald. Am pus și o păturică. Da, dacă aveți întrebări, lăsați în comentariu și vă răspund cu drag. Bye, bye!